KF, astăzi vreau să spun un anunț. Este că vreau să zic că o să fiu, nu cred că o să fiu vreo oră activă pe YouTube, pentru că cel puțin sper că l-am făcut primul episod măcar de 2-3 minute din câte vreau. Vreau să fac de 1-2 minute. Și m-am gândit să-l postez azi, într-o oră. Cred că va apărea într-o oră, că până pun muzică, îmi desinstalez iar muzică Olandă și iar îmi instalez și iar îmi desinstalez. Că de obicei, scuze, de obicei îmi arată eroare. Deci înnebunesc când fac chestia asta, eroare. Nu știu cum Rocky merge. Da, bun. Uite, am făcut 1 minut ieri. Ok. Da. Sper să-l postez măcar azi. Și da. Bye! Sper că, Bye!